Există legende care spun că, atunci când îngerii au cântat pentru prima oară deasupra pământului, ecoul vocilor lor nu s-a pierdut în văzduh, ci înghețat și s-a prăbușit în adâncuri, transformându-se în cristale. Oameni din toate colțurile lumii privesc astăzi aceste fragmente de un albastru irial și simt o chemare inexplicabilă, o liniște profundă care pare să nu aparțină acestei lumi agitate. Numele său este Celestit și, la prima vedere, pare a fi fragilitatea înruchipată. Este un mineral timid, care se teme de lumina directă a soarelui și care se poate dizolva sub mângâierea apei. Însă sub această aparență delicată se ascunde un paradox fascinant, care sfidează logica obișnuită. Deși ne încântă privirea cu nuanțe de albastru celest, în inima sa chimică, Celestitul ascunde un secret arzător. Acest cristal al păcii este sursa principală de stronțiu, elementul care dă culoarea roșie artificiilor care aprind cerul nopții. Este, poate, cea mai frumoasă ironie a naturii, o piatră care arată ca cerul de zi, dar care poartă în ea focul spectacolelor nocturne. Dar dincolo de chimie, Celestitul rămâne un mare mister al misticismului. Considerat un mesager al viselor lucide și o poartă către frecvențe înalte, el ne invită să explorăm granița fină dintre realitatea palpabilă și tărâmurile invizibile ale conștiinței. Astăzi, coborâm împreună în adâncurile pământului, acolo unde s-au format cele mai mari geode ale pământului, pentru a descoperi povestea unei pietre care ne învață că cele mai prețioase lucruri sunt, adesea, și cele mai vulnerabile. Pregătiți-vă să pătrundeți în universul albastru al Celestitului, fragmentul de cer captiv în inima stâncii, și să aflați dacă această piatră v-a ales pe voi sau dacă voi ați găsit-o pe ea. Porniți într-o călătorie unde știința întâlnește legenda, într-o explorare a liniștii absolute. Inima de cristal din Ohio. Călătoria noastră ne poartă acum într-un loc care pare să sfideze legile proporției naturale. Undeva sub solul din Ohio, în Statele Unite, se ascunde Crystal Cave, un sanctuar subteran care a uimit exploratorii încă de la descoperirea sa. Nu vă lăsați păcăliți de nume. Aceasta nu este o peșteră obișnuită săpată de ape, ci este, în mod uluitor, cea mai mare geodă din lume. Imaginați-vă că pășiți direct în interiorul unei bijuterii gigantice, o sferă de piatră care a crescut în tăcere timp de milenii sub presiunea pământului. Aici, pereții nu sunt din rocă brută, ci sunt apetați complet cu cristale masive de celestit, unele dintre ele atinând dimensiuni impresionante de aproape 1,5 de metru. Să te afli în centrul acestei geode este ca și cum ai fi suspendat într-un vis înghețat, înconjurat de prisme albastre care au capturat timpul în structura lor rece și perfectă. Este locul unde natura demonstrează că poate crea arhitectură mai spectaculoasă decât orice palat construit de mâna omului. O eroare de o frumusețe divină. Dar de unde vine această nuanță hipnotică de albastru, care a dat și numele mineralului, de la latinescul celestis? Răspunsul este unul care îi fascinează pe oamenii de știință și ne învață o lecție prețioasă despre imperfecțiune. Din punct de vedere chimic, celestitul este un sulfat de stronțiu, o uniune strânsă între atomii de stronțiu, sulf și oxigen care se aliniază rețele geometrice rigide. Însă, în mod surprinzător, albastrul său nu este rezultatul acestor elemente pure, ci este rodul unei erori de construcție la nivel atomic. În timpul formării sale, mici imperfecțiuni în această rețea de sulfat sau prezența unor urme fine de potasiu creează ceea ce fizicieni numesc centre de culoare. Aceste mici defecte în aranjamentul chimic, adesea accentuate de expunerea la radiații naturale de-a lungul erelor geologice, modifică radical modul în care cristalul interacționează cu lumina. Ceea ce noi percepem ca fiind o puritate cerească este, de fapt, modul în care lumina se frânge și este absorbită într-o structură care a refuzat să fie perfectă. Este o dovadă fascinantă că, în lumea minerală, o greșeală de parcurs în rețeaua chimică poate transforma o piatră obișnuită într-o capodoperă care pare desprinsă direct din coroana cerului. Focul ascuns sub masca albastră. Există un paradox fascinant ascuns în inima acestei pietre, o trăsătură care pare să contrazică tot ceea ce vedem la suprafață. Privind nuanțele sale de un albastru glacial, mintea ne duce cu gândul la răcoarea cerului sau la adâncurile liniștite ale oceanului. Însă chimia sa ne spune o poveste complet diferită, una plină de pasiune și intensitate.
Dacă am face un experiment aproape de neconceput și am arunca o bucată de celestit în foc, un gest care i-ar distruge definitiv frumusețea fragilă, am asistat la o transformare uluitoare. Flacăra nu s-ar colora în albastru, ci s-ar aprinde într-un roșu intens, sângeriu. Acest fenomen se datorează sulfatului de stronțiu, inima chimică a celestitului. Din acest motiv, mineralul a devenit, în tăcere, eroul nevăzut al marilor sărbători. Este principala sursă de stronțiu folosită în industria pirotehnică, elementul magic care dă acea explozie de roșu vibrant focurilor de artificii care ne fascinează pe cerul nopții. Este o ironie superbă a naturii. Piatra care arată ca liniștea înruchipată ascunde în ea secretul celor mai spectaculoase explozii de culoare. Greutatea care păcălește simțurile. Dacă ai avea ocazia să-ți împalmă un fragment de celestit, primul lucru care te-ar izbi nu ar fi culoarea sa, ci o senzație fizică neașteptată. Ochii s-ar aștepta la o piatră ușoară, aerată, aproape ca un fulg de zăpadă cristalizat, însă realitatea îți va păcăli simțurile de îndată ce îi simți greutatea. Din cauza conținutului său ridicat de stronțiu, un metal considerabil de greu, celestitul este surprinzător de dens. O bucată mică din acest mineral va cântări mult mai mult decât un cristal de cuarț de aceleași dimensiuni, având o prezență fizică solidă, aproape autoritară. Cu o greutate specifică ce depășește cu mult media cristalelor obișnuite, celestitul îți dă senzația că ții în mână o bucată concentrată de planetă. Această densitate neașteptată este modul pietrei de a ne reaminti că, în ciuda aspectului său eteric și fragil, ea aparține forțelor fundamentale și grele ale Pământului, fiind mult mai ancorată în realitate decât ar lăsa să se creadă strălucirea sa delicată. Vampirul mineral și secretul umbrei. Majoritatea cristalelor par să prindă viață și să vibreze atunci când sunt scăldate în razele soarelui, însă celestitul este o creatură a discreției, un adevărat vampir al lumii minerale. Deși instinctul ne îndeamnă să-l așezăm la fereastră pentru a-i vedea sclipirile, acest gest îi poate fi fatal frumuseții sale. Celestitul este o piatră timidă, care își protejează culoarea doar în răcoarea umbrei. Expunerea prelungită la lumina directă a soarelui declanșează un proces tăcut de decolorare. Sub acțiunea razelor ultraviolete, acel albastru ceresc începe să pălească, pierzându-și intensitatea până când cristalul devine complet alb sau transparent, ca o amintire ștearsă. Este un memento poetic din partea naturii. Cele mai delicate culori ale universului sunt adesea și cele mai trecătoare, iar pentru a păstra esența celestitului, trebuie să-i respectăm natura nocturnă și să-l protejăm de privirea prea aprinsă a soarelui. Fragilitatea unui vis de cristal. Pe cât este de impunător prin greutatea sa, pe atât este de vulnerabil în fața atingerii. Celestitul ne provoacă să redefinim conceptul de duritate, fiind un mineral surprinzător de moale, situat pe o treaptă fragilă a scării Mohs, undeva între 3 și 3,5. Este atât de delicat încât până și o simplă monedă de cupru sau o atingere neglijentă cu o altă piatră îi pot lăsa cicatrici adânci sub formă de zgârieturi. Dar fragilitatea sa nu se oprește aici. Dacă alte pietre se simt în elementul lor atunci când sunt curățate sub un jet de apă, pentru celestit, apa este un inamic tăcut. Fiind o structură solubilă, lăsat prea mult timp în mediul lichid, cristalul începe să se dizolve lent, pierzându-și luciul și marginile bine definite. Această sensibilitate extremă transformă posesia unui celestit într-o responsabilitate. El nu este doar un obiect decorativ, ci o prezență care cere grijă, atenție și o mână blândă, amintindu-ne că adevărata splendoare vine adesea la pachet cu o vulnerabilitate pe măsură. Ecoul corului îngeresc. Dincolo de densitatea sa fizică și de secretele chimice, celestitul pătrunde într-un domeniu unde cuvintele devin adesea neputincioase, cel al spiritualității profunde. În tradițiile ezoterice, acest cristal nu este privit ca o simplă piatră, ci ca un instrument de comunicare rafinat, o punte între dimensiuni. Se spune că frecvența sa vibrațională este atât de înaltă, încât are puterea de a acorda mintea umană, asemenea unui diapazon, la frecvențele subtile ale tărâmurilor angelice. Legendele care s-au transmis de veacuri șoptesc că celestitul s-ar fi născut dintr-un moment cosmic de o puritate absolută, și anume, vocea îngerilor, cristalizată instantaneu atunci când aceștia au cântat pentru prima oară deasupra pământului proaspăt creat.
Pentru cei care cred în energia cristalelor, a ține un celestit în mână nu este doar un gest estetic, ci o încercare de a asculta acel ecou divin, o invitație la liniște într-o lume care a uitat să mai privească spre cer. Mesagerul din lumea viselor. Poate cel mai tulburător și misterios atribut al celestitului este influența sa discretă, dar profundă, asupra somnului nostru. Supranumit de mulți mesagerul viselor, acest cristal este considerat un paznic al pragului dintre starea de veche și cea de reverie. Se crede că, așezat sub pernă sau pe noptieră, celestitul acționează ca o ancoră spirituală, menținând o fărâmă de conștiință trează în timp ce spiritul pleacă în călătoriile sale nocturne. Este motivul pentru care practicanții tehnicilor onirice îl caută cu atâta ardoare. Se spune că prezența lui poate induce vise lucide, acele momente rare în care realizăm că visăm și putem naviga liber prin propriul subconștient. Mai mult decât atât, celestitul este creditat cu darul de a limpezi amintirile de la granița dimineții, ajutându-ne să ne amintim cu o claritate aproape fotografică simbolurile și mesajele ascunse în decorul oniric, ca și cum ne-ar lăsa o hartă albastră, pentru a ne orienta prin labirintul propriei minți. Geometria divină și privirea spre adevăr. Deși privirea ne este adesea furată de geodele de celestit, acele mici peșteri miniaturale care par să ascundă un cer infinit în interiorul lor, magia acestui mineral se regăsește și în rigoarea formelor sale individuale. Cristalele de celestit se nasc în structuri tabulare sau prismatice, o geometrie sacră ce pare proiectată cu o precizie matematică de către univers. În misticism, aceste unghiuri perfecte nu sunt întâmplătoare. Se crede că structura lor unică acționează ca o lentilă pentru al treilea ochi, centrul intuiției noastre profunde. Nu este vorba despre o clarviziune care să ne arate viitorul, ci despre un dar mult mai prețios, capacitatea de a vedea adevărul ascuns în spatele măștilor și al aparențelor. Este acea claritate mentală care ne permite să percepem esența lucrurilor, oferindu-ne o perspectivă de sus, asupra provocărilor vieții, exact așa cum un vultur vede lumea de la înălțimea albastrului celest. Buretele metafizic și purificarea tăcută. Unul dintre cele mai fascinante aspecte ale celestitului este modul în care interacționează cu mediul din jurul său. Spre deosebire de alte cristale care funcționează ca niște emițători ce radiază energie în exterior, celestitul este considerat un burete metafizic de o eficiență uluitoare. El are rara capacitate de a absorbi zgomotul mental, acea cacofonie de gânduri repetitive și anxietăți care ne tulbură liniștea interioară. În anumite culturi și tradiții ezoterice, se crede că celestitul curăță spațiul într-un mod aproape fizic. Într-o cameră în care veghează o geodă mare de un albastru pal, haosul se transformă treptat în ordine, iar entitățile negative sau gândurile negre pur și simplu nu mai pot respira. Este ca și cum cristalul arina la tensiunea și ar expira pace, creând un sanctuar de liniște unde mintea se poate odihni în sfârșit, eliberată de povara energiilor joase. Încheiem călătoria noastră cu un detaliu de o bizarerie aparte, o credință care dă fior și speranță deopotrivă celor care colecționează comorile pământului. Se spune, într-o superstiție veche, că nu noi suntem cei care alegem celestitul, ci el este cel care ne alege pe noi. Atunci când un astfel de cristal apare pe neașteptate în viața ta, fie că îl primești sub forma unui cadou neașteptat, fie că privirea ți se oprește asupra lui într-un moment de cumpănă, se crede că nu este o simplă coincidență. Este un semn subtil că te afli în pragul unei treziri spirituale sau că ai nevoie de un ghid silențios pentru o decizie grea pe care urmează să o iei. Celestitul rămâne astfel mai mult decât un mineral. Este o oglindă a liniștii noastre interioare și o promisiune că, indiferent cât de greu este pământul sub picioarele noastre, o fărâmă de cer ne va fi întotdeauna accesibilă. Dacă simți că acest documentar te-a ales pe tine astăzi, sau dacă albastrul celestitului a trezit ceva în sufletul tău, te invit să rămâi alături de mine în această explorare a misterelor lumii. Lumea este plină de mesaje tăcute. Trebuie doar să învățăm să le ascultăm. Până data viitoare, păstrează-ți curiozitatea vie și liniștea în suflet.